îndrăzniți! Intrați în căsuța cu povești pentru a descoperi lumea minunată a basmelor. Să ne și jucăm în timp ce da, da, da. Ce-ar fi prin joacă să deveniți și actori? Să întruchipăm personajele din poveste. Cine ar vrea să ne spună o poveste în seara asta? Eu. Uite, tu, Diana, vrei să ne spui tu prima poveste? Da. Hai, vi. Ce poveste vrei? Uite, hai să stai aici pe cartea asta groasă, care o să o citim noi, da? Ce poveste știi tu? Ursul păcălit de vulpe. Ce poveste! Frumoasă poveste! Voi o știți? Da, eu știu! Nu! Da. Hai să alegem cine o să fie personajele din poveste. Eu! Vulpea, cine o să fie vulpea cea și iată? Spui povestea. Diana? A fost odată, ca niciodată, o vulpe. Era așa și reată ca toate vulpile. Era iarnă. Umbla-s-o noapte întreagă. Se culcă după o tufă când a ajuns la marginea drumului. Simțea un miros de pește. Își ridică capul și iese după tufă. Uitându-se ea, a văzut o căruță plină cu pește. S-a așezat de rostogolul pe marginea drumului și când trece țăranul, o ia și o aruncă în căruță. Mergând mai departe, vulpea se ridică încetişor și începu să zvârle pește. Îl lua într-un sac și se duse la vizuină. Când pe acolo trece Moș Martin, spune, dă-mi și mie cu mătră, că tare mi-i poftă. Ia mai pune-ți că pofta cu mai cu mătru, că nu pentru tine am stat să pescuiesc. Du-te la baltă și bagă coada în lac și să stai nemișcată până mâine dimineață. Nici nu mai apucă să spună ultima vorbă și se duc. A băgat coada în lac și noaptea aceea bătea un vânt și o briză de a înghețat lacul. Ursul, numai putând, trage coada din apă, o luă și s-a rupt coada. Ursul, văzând ce i s-a întâmplat acum, știe că l-a păcălit-o. A luat un băț cu cârlig și s-a dus. Vulpea și ratea s-a dus înainte. Spune, cu mătră ți-au mâncat peștii coada sau ai fost prea lacăm și ai vrut să iei toți peștii în lac? Auzind bietul urs ce mai spune, încearcă să o prindă. Se bagă în vizuină și când trage de scoarța copacului, spune, cu mătră, mie nu-mi pasă că tragi de scoarța copacului. Și când a apucat, zicea, aoleu, cu mătră, ai grijă că mă doane rău piciorul. Și când a făcut așa,
toată ziua. Și așa a rămas ursul fără coadă și ursul păcălit de vulpe. Și am încălecat pe așa și v-am spus povestea așa.